Vă adresez un mesaj clar. Deținerea ilegală de arme nu este tolerată. Între 22 și 26 mai, în județul Brașov, polițiștii din cadrul Serviciului Arme, Explozivi și Substanțe Periculoase, alături de alte structuri operative ale Poliției Române și sub coordonarea procurorilor de caz, au desfășurat o acțiune de amploare. 37 de percheziții domiciliare au fost efectuate la persoane bănuite de încălcarea legii privind regimul armelor și munițiilor. Peste 120 de polițiști au acționat simultan în mai multe localități din județ, unde au identificat și ridicat 22 de puști și 12 pistoale, toate supuse regimului de autorizare, aproape 15.000 de proiectile pentru arme cu aer comprimat, cartușe de zgomot, articole pirotehnice interzise și butelii cu gaz, arbalete cu săgeți metalice. Toate aceste arme erau deținute ilegal și niciuna dintre acestea nu era înregistrată. Niciuna nu avea ce căuta în mâinile acelor persoane. 37 de persoane sunt acum cercetate penal pentru nerespectarea regimului armelor și munițiilor, iar cercetările continuă. Pentru toate acestea, transmitem un mesaj direct. Deținerea ilegală de arme pune în pericol vieți și creează panică în comunități. Tocmai de aceea, Poliția Română nu va ezita să acționeze ori de câte ori este nevoie, cu fermitate și hotărâre pentru identificarea actelor de ilegalitate și de tragere la răspundere a celor vinovați. Vă încurajăm așadar să ne semnalați orice informație relevantă, căci siguranța este o responsabilitate comună.